Mă bucur să vă găsesc aici la săptămâna NZEB și am aflat chiar înainte de interviu că practic sunteți firma care ați făcut primul cartier de case din lemn din România, nu? Da, este adevărat. Bine ați venit la noi, la Classmeister. Suntem o afacere de familie, tatăl-fiu. Avem 25 de ani în urmă, deci am început acum 25 de ani sub o denumite forme la firmă. Vis-a-vis de primul cartier, da, l-am început în 2008, în momentul când a venit criza financiară, chiar la sfârșitul 2007. Am făcut 120 de case pe structură din lemn în Corbeanca. Am trecut cu greu de momentul 2008, ne-am mutat un pic în Franța. Am rămas stabil în Franța din 17 ani, suntem și în Franța. Ce tare! Deci o firmă românească care... Avem și firma noastră în Franța, suntem autorizați cu tot ce scrie la carte în Franța. Am învățat lucrurile bine în Franța, iar acum 7 ani, exact 7 ani, să zicem fără 2 săptămâni, am implementat alături de INCERC, Institutul de Cercetări în Construcții, am fost prima firmă care am implementat fenomenul NZEB, care după 7 ani de zile a ajuns la nivelul ăsta care este aici. Practic e vorba de un standard, nu doar un standard, fenomen. da, este un standard. Am făcut o casă, un mic modul de casă, da? După lucrurile care le-am învățat în Franța, am făcut o casă pe modul pasiv, l-am implementat într-o sală la Institutul de Cercetări în Construcții, iar cei de la INCERC au avut o luptă extraordinar de mare și cu legile și cu legislația, până ce au ajuns la nivelul ăsta să strângă profesioniști în jurul lor. De ce credeți că la noi, în România, care noi avem o cultură tradițională pe lemn, există încă reticența asta din partea oamenilor când vine vorba de construcții care s-au dovedit că sunt eficiente energetic? Aveți o experiență acum și în străinătate, adică francezii nu sunt atât de reticenți, nu? Nu sunt nici francezi, nici italieni, nici norvegieni, danezi, suedezi, ei fac majoritatea caselor pe structură din lemn. Probabil, cu timpul, o să ajungem să fim și noi open mind, să fim deschiși un pic, să primim materiale ecologice și materiale în care să trăim sănătos. Da? Și betonul, și lemnul, și fierul sunt materiale componente din orice fel de construcții, dar noi am ales acum 25 de ani să mergem doar pe această structură, pe acest model, cu diferite tipuri de izolație, cu diferite tipuri de folii și materiale care pot fi interschimbabile în funcție de bugetul omului. Interesant asta, în funcție de bugetul omului, adică v-ați gândit inclusiv la această problemă de buget? Este foarte firesc să ne gândim la bugetul omului, pentru că începând de la... Noi facem și conceptul, luăm omul, facem proiectarea de rezistență și ducem până la final. Bineînțeles, nu suntem pregătiți, dar avem colaboratori care facem pe tâmplărie, pe acoperișuri și pe instalații. Și la finisaje interioare. Și la finisaje interioare noi le facem. Facem și exterioare și interioare le facem. Deci... În funcție de posibilitățile care le avem la momentul ăla și echipele disponibile. Extraordinar. Deci dacă cineva își dorește o casă, la firma dumneavoastră, practic găsește tot lanțul, de la proiectare până la execuție. Exact. Și partea de fundație o faceți? Și partea de fundație, în diferite forme. Putem face fundații beton sau fundații tipul ăsta de fundații suspendate pe pilon criner sau pe tehnopiu în partea franceză. Adică piloni metalici? Sunt niște piloni metalici sau piloni de beton. Da? Pe niște cuzineți ridicați sus la o anumită distanță în funcție de geometria terenului, sau dacă nu, putem să avem podea caldă prezentată aici în mod bine. Este o secțiune care poate fi interpretată. Noi am prezentat-o ca să poate fi văzută de... Explicați-ne puțin, că e interesant. Asta ar putea fi practic baza casei. Este baza casei, sunt niște grinzi de susținere care se pot monta pe niște piloni de fier sau de beton. Este un planșeu cald din lemn izolat, deasupra cu un OSB care trebuie să fie dat cu scoci la îmbinări, ca să nu scăpăm aerul și nu avem infiltrații de apă. Avem
o folie aici și o folie aici, iar peste tot se poate pune efectiv parchet. Da? Deci având un planșeu cald, noi nu avem contact cu pământul, este ventilat pe dedesubt, ventilația știm foarte bine că aduce și căldură. Da? Iar mai departe, mai sus, ne ridicăm tot cu elemente din lemn, funcție de geometria pe care și-o dorește clientul. Adică acesta ar putea fi un planșeu, nu? Ăsta este un planșeu de 25 de centimetri. Noi folosim lemn din Germania, KVH, cu izolație de vată bazaltică sau cu izolație de lână de lemn numită Steico. Ce bine arată! Asta e un produs ecologic? Este un produs, totul este ecologic, da. Mai sunt și variante de vată suflată, asta poate fi și un Steico suflat sau mai sunt colegi care avem mai încolo cu alte produse care pot fi folosite. Toate pot fi implementate în acest tip de casă. Și cât timp ar dura, de exemplu, ridicarea unei case, să zicem, 120 de metri pătrați? Performanța noastră acum, cred că 5 ani de zile, a fost 200 de metri pătrați. Am avut furnația turnată, am mutat clientul în 7 săptămâni. Cu tot cu finisaje interioare? Cu finisaje interioare, cu mobilierul și le-a adus el când am avut treabă, cu acoperiș finisat, dar am avut o logistică bine pusă la punct, da? Am avut un deal făcut cu clientul și am făcut performanța asta, de fapt, da, și a fost finisaje interioare. Pentru că facem pereți lungi, da? Facem niște pereți prefabricați din atelierul nostru, din fabrică. Îi luăm cu macarau, ei vin direct cu finisajul, adică direct cu izolația pusă și cu contravântuirile, iar când ai ajuns acolo mai este treabă de 2 săptămâni. Adică se pune și regipsul și cei finisori vin și pot. Facem colaborări pe tablă, pe acoperișul de tablă și pe partea de tâmplărie exterioară. Și totul una cu alta legate într-un lanț trofic, să zicem așa, e o chestie frumoasă. Mie mi se pare extraordinar că v-ați gândit și la bugete diferite. Cum v-a venit ideea asta? Au venit în urma cererilor? Eu am terminat facultatea de construcții, acum ceva ani în urmă, și am auzit de la un fost asociat de-a meu și am spus, hai să facem ceva ce nu fac alții. Zic, ce să facem? Hai să facem construcții. Dar de ce să facem construcții? Pentru că nu se vor termina niciodată. Totdeauna lumea va construi. Noi am ajuns la un grad un pic poate mai ridicat de standard. Mai sunt și mulți colegi aici care lucrează la aceeași standard, poate chiar mai bine, sunt foarte bine pregătiți. Adică tot ce se întâmplă la târgul ăsta INZEB, suntem oameni care cunoaștem stratificațiile și respectăm regulile construcțiilor. Nu ne abatem la niciun fel de material sau orice fel de lucru bine făcut. Contează foarte mult stratificările astea, nu? Și atunci când a fost vorba de construcții, ați venit și cu această, v-ați gândit la nișă? Am căutat o nișă de piață. Așa. Am căutat o nișă de piață și nu știa nimeni să facă. Eu am trăit, m-am născut, tatăl meu a lucrat în domeniul lemnului și am simțit mirosul ăla de lemn chiar când eram mic și asta este un lucru adevărat. Și am continuat. Și acum nu mai miroase lemnul că l-aducem din Germania, dar este un lucru foarte bun. Mă inspiră și am și provocări cu treaba asta ca să fac niște lucruri care nu pot să le fac alții. Dar de ce aduceți lemnul din Germania? Lemnul din România nu ne satisface pentru că nu mai suntem pregătiți. Adică firmele de pe piață, unele firme, nu firmele mari, da, nu știu să decupeze acest lemn, da? Contează și modul în care e decupat ca fibră? Care se decupează ca fibră, contează depozitarea, contează uscarea, mediul de unde iei lemnul de la uscare și îl depozitezi, mediul de legare, timpul de pus în operă, adică din momentul în care l-ai pus în stivă și îl faci casă. Contează și zona de transport foarte mult. Contează foarte mult, sigur că da. Și atunci înseamnă că este un produs care e mai controlabil sub aspectul caracteristicilor tehnice? De aceea îl aduceți din Germania? Da, pentru că îl aducem uscat și nu știu, ne dă ceva încă. Nu neapărat, sunt și firme în România care produc acest lemn. N-am ajuns deocamdată, n-am ajuns la ei, dar o să ajungem cu siguranță, pentru că eu cred că banii trebuie să se învârtă în România. Deci trebuie să
ne mișcăm ca firme, să colaborăm ca firme, nu să dăm bani afară. Să aducem de afară, da, dar trebuie să cheltuim la noi în țară. Comparativ cu o casă din zidărie clasică, cum este o casă de la dumneavoastră? Ca preț sau ca ce anume? Ca preț și comportament în timp. Că fiind inginer constructor, știți că se zice la manual că durata de viață a unei clădiri este de 60 de ani. E calculată în jur de 60 de ani. Multă lume de noi a fost și în afară, au ieșit în țări străine și a văzut că tot Bruxelles, tot Parisul, tot au mansarde făcute din lemn de zeci de ani mulți și buni. Nu vă pot da un termen exact cât poate să dureze o casă de asta, câtă garanții. Noi dăm 50 de ani la structură. Wow, e mult. Folosind materialul ăsta certificat, dăm 50 de ani la structură. La materialele componente n-aș putea să vă spun pentru că nu știu certificările, dar oricum noi folosim doar materiale certificate, iar în momentul predării casei, clientul nostru are toată cartea construcției, cu toate elementele care au fost puse în case, cu toate certificatele de garanție, iar clientul poate să-și asigure casa în continuare. Da? Sunt firme care asigură și este la nivel național, acum toată lumea trebuie să aibă asigurată construcția în care stă. Da, era o problemă, într-adevăr, în România, pe piața asigurărilor, că asiguratorii nu vreau să asigure case din lemn, dar acum cu toate certificările... Le dăm certificări de ignifugare, certificări de materiale care sunt componente pentru trivalente sau pentru insecte, tot lemnul este tratat cu aceste lucruri. Dacă cineva vrea să-și facă o casă și vrea să afle cât ar putea să coste, având în vedere că aveți tot procesul, adică proiectare și execuție și implementare, cum poate proceda, cum poate afla? Prețul se poate afla doar de la începerea unui proiect. Arhitecții noștri preiau clientul, aleg materialele, componente, aleg coeficienții termici care în standardul în care vrea să fie făcut, în standard benzer și standard pasiv, forma casei, volumetria, lemnul pe care putem să-l punem, știm, proiectarea noastră ne scoate la, să zicem, 95% ne scoate volumul de lemn, după care putem spune acest lucru. Adică nu e cum crede toată lumea că prețul se poate da pe metru pătrat. Practic, înțeleg că e funcție de proiect. Metru pătrat este un metru pe metru. Nu putem da de la început n-ar fi corect față de client. Poate greșim, iar eu nu pot să-mi asum răspunderea sau niciun coleg de-a nostru nu poate să-și asumă răspunderea să dea un preț, să spunem 100 de lei și ea să coste, clientul să știe că costă 100 de lei și el să coste 150 și atunci pierd eu. Nu. Stăm la discuții, un proiect de la cap până la implementare durează cel puțin 90 de zile. Deci în 90 de zile avem timp să discutăm orice fel de amănunt, orice fel de planning, orice fel de... Și practic ăsta este și un angajament, corect? Din partea viitorului beneficiar. Odată ce s-a făcut contractul. Se face contractul de proiectare, după care se face contractul de execuție. De execuție, da. Ajungem până la urmă, trebuie să ajungem la un consens. Poate chiar clientul, neavând banii mai în mână, 2 luni de zile pun ce mai strânge și o să... Ați avut cazuri în care clienții au putut să acceseze credite pe baza proiectelor pe care le-ați făcut? Foarte multe, sigur că da. Lucrăm cu credite la bancă, noi suntem garanții, toate finanțările se fac prin noi, toate plățile se fac prin noi, dar clientul ordonă unde merg plățile. Plățile, da. Practic, accesarea creditului se poate face după ce există un proiect, corect? Sigur că da, bineînțeles. Adică acesta e primul pas. Iar noi suntem garanții lucrurile bine făcute. Felicitări pentru ceea ce faceți și mă bucur că ați fost atât de deschis și ne-ați dat toate detaliile. Mulțumesc mult!